cum putem concura recitatorii de alături? Ah, s-a oprit. Nu, vă spun sincer că ne simțim penibili. Ei vorbesc în versuri, noi în proză, vă dați seama cum sună. Bună ziua, doamnelor și domnilor! Cred că am lansat împreună cu domnul Boia cam toate cărțile pe care le-a publicat în ultimii 6 ani. Și simt nevoia să-i fac un elogiu, să încep cu un elogiu, după care am să vorbesc despre cartea Strania istoria comunismului românesc. Noi ne auzim între noi? Există o propoziție a lui Cioran care mi-a rămas în minte de-a lungul anilor. Nu scrii fiindcă ai ceva de spus, ci pentru că ai dori să spui ceva. Vorba asta e foarte adâncă, pentru că împarte scriitorii în două. Oamenii ca Lucian Boia fac parte dintre oameni de știință umaniști care scriu pentru că au ceva de spus. Noi alții câțiva, cei care scriem filozofie, să zicem, domnul Boia face știință, scriem pentru că am dorit să spunem ceva și nu suntem siguri că vom reuși. Domnul Boia a scris cele 30 de cărți de-a lungul a nu știu câți ani, 20, 25, pentru că avea de fiecare dată ceva de spus. Aș îndrăzni să vorbesc despre un fenomen Boia. În ultimii 6 ani, Lucian Boia a publicat 12 cărți. Lucru care în mintea celor mânați de rea voință s-a transformat într-un defect. Cum poți să scrii 2 cărți pe an? Ceva nu e în regulă. Scrie numai ca să scrie. Scrie ca să existe, ca să publice cu orice preț. Această prodigioasă activitate are însă cu totul altă explicație. Cred că în clipa de față, dintre toți intelectualii români, dintre oameni de știință umaniști, Lucian Boia este persoana care scrie pentru că vrea să tălmăcească și să înțeleagă și să ne ajute să înțelegem lucruri pe care le-am trăit, dar nu le-am înțeles. E vorba de propria noastră istorie, e vorba de istoria Europei, e vorba de istoria unor epoci diferite, dar de fiecare dată cărțile sunt scrise dintr-o nevoie reală de a le spune celorlalți cum trebuie să înțeleagă și cum e științific să înțeleagă ceea ce s-a întâmplat cu noi pe lumea asta. Este omul care ne face să înțelegem lumea mai bine. Cărțile lui nu sunt scrise pur și simplu ca să scrii cărți, ci pentru că ele închid în ele de fiecare dată o valoare de cunoaștere cu adevărat ieșită din comun. Acesta este și cazul acestei cărți. Cartea are un titlu extrem de explicit, deși foarte chic literal. Strania istoria comunismului românesc și nefericitele ei consecințe. Titlul ne spune că întâi este vorba de perioada pe care am trăit o vreme de 4 decenii, de ce anume este ea stranie, vom vedea, iar subtitlul, sau ceea ce este în paranteză, ne spune în ce fel de lume am intrat după 89. Construcția e foarte simplă. Cred că nicio altă carte, în clipa de față, nu ne-a dat conștiința de sine a istoriei noastre după 1945, precum aceasta. Deci orice om care vrea să știe ce am trăit noi în comunismul românesc, va avea o enormă satisfacție citind această carte, pentru că va înțelege ce s-a întâmplat cu noi. Din punctul ăsta de vedere, e o carte stranie, cu adevărat,
Pentru că noi, cei care am trăit istoria noastră, credeam că știm tot ce am trăit și că am înțeles tot ce am trăit. Ori lucrurile nu stau așa. Dar de ce are Lucian Boia privilegiul de a fi înțeles ceea ce noi n-am înțeles? De ce trăim cot la cot cu el? Numai el a înțeles, iar noi nu. Răspunsul e simplu, pentru că este istoric. Și pentru că este un istoric matur, un om de știință în acest sens. Cărțile lui nu sunt eseuri. Ele au valoare de cunoaștere. Să nu fim induși în eroare de faptul că sunt scrise cu o grație desăvârșită, cu claritate, cu umor adeseori. Nu. Importantă este cantitatea de cunoaștere pe care ne-o livrează și felul în care ne deschide ochii asupra proprii noastre traiectorii pe teritoriul acestei țări. Ce n-am înțeles noi trăind în comunism și credeam că am înțeles? 4 lucruri n-am înțeles. Vă spun pornind de la mine. Poate mulți dintre dumneavoastră vor fi înțeles și ce mie mi-a scăpat. În primul rând, ne-a scăpat altfelul. Cuvântul care îi place atât de mult domnului Boia și care are atâta acoperire din nefericire în istoria noastră. Altfelul comunismului românesc. Am crezut personal că ceea ce am trăit noi între 48 și 89 a fost un fenomen analog întru totul cu ceea ce s-a petrecut în Ungaria, Bulgaria, Cehoslovacia, Polonia, RDG. Fals. Citind această carte, afli că ceea ce am trăit noi, alături de celelalte popoare care făceau parte din blocul sovietic, are marca unică a acestui loc și că ne diferențiază, din nefericire, în negativ. Și iată cum. Și am să dau un citat care spune totul. Acest citat deschide cartea. Se va vedea astfel cum țara cu cei mai puțini comuniști a devenit țara cu Partidul Comunist cel mai numeros, în termeni relativi. Cum o societate abia atinsă de ideologia comunistă s-a comunizat în profunzime până într-atât încât s-a despărțit mai greu de comunism ca oricare alta. Cum, virulent antinațional într-o primă fază, comunismul a sfârșit prin a deveni ultranaționalist. Cum s-a inventat în România comunismul dinastic, fără echivalent în Europa și comparabil, fără a-și pierde nota de originalitate, doar cu regimul din Coreea de Nord. Cum România, după ce ani de zile părea a fi societatea care s-a opus cel mai puțin regimului comunist, s-a ridicat împotriva lui Ceaușescu printr-o revoluție sângeroasă, singura de acest gen în spațiul comunist, împotriva lui Ceaușescu, dar nu neapărat, ci împotriva alcătuirilor comuniste. Într-adevăr, pentru ca paradox să fie complet, cea mai violentă revoluție anticomunistă s-a prelungit prin cea mai lentă și mai incompletă desprindere de comunism. Ăsta este primul altfel pe care l-am trăit noi cu comunismul nostru. Al doilea lucru pe care nu l-am înțeles trăind acești 40 de ani cu senzația că știu totul despre comunism și toți am crezut că știu. Ei bine, cu obiectivitatea omului de știință al istoricului, Lucian Boia ne atrage atenția că societatea care s-a creat în aceste 4 decenii nu era o societate anticomunistă. Că majoritatea românilor care au trăit sub regimul comunist al lui Gheorghiu Dejdea, lui Ceaușescu, majoritatea a fost privilegiată. Vă vine să credeți. Da. Lucian Boia demonstrează cum această societate a intrat într-o dinamică care a avantajat pe majoritatea cetățenilor, împingându-i de la sate masiv în blocurile orașelor, luând persoane needucate, care nu-și puneau problema unei perspective de elite în viață, transformându-le cu 4 clase, cu 11 clase,
fără diplome, fără studii, fără merite speciale, în elita noii societăți, făcându-i colonei în armată, procurori de grad înalt, intelectuali de frunte ai țării, academicieni și așa mai departe. Toți aceștia, nu, nu suntem încă 90, atenție, până 90. Bun, parlamentar dacă vreți, și asta era o răsplată. În orice caz, o mulțime de oameni s-au pomenit înăuntru comunismului, împinși pe o treaptă a vieții pe care nu o imaginau înainte și în condiții normale. La fiecare punct de genul ăsta, simt nevoia să vă ilustrez cu câte două, trei rânduri. Trebuie renunțat, zice Lucian Boia, la mitul unei românii fundamental anticomuniste. În raport cu comunismul s-au conturat, în fapt, două românii foarte diferite. Majoritară, până la urmă, s-a dovedit a fi nu România care s-a încăpățânat în anticomunism, ci România care s-a aprofitat de pe urma sistemului sau s-a acomodat noilor realități. Ne e teamă să afirmăm așa ceva? Fiind majoritari, înseamnă că au avut dreptate? Bineînțeles că nu au avut, în fața istoriei cel puțin și în fața viitorului țării, dacă nu și în raport, ce subtilă observație, cu propriile lor interese. Unii s-au prăbușit, alții s-au ridicat. Și atunci e de înțeles că avem interpretări radical diferite ale comunismului. Probabil că cei care consideră că au avut de câștigat, chiar cu riscul ca întreaga societate să piardă, sunt mai numeroși decât cei care au pierdut. Și aici vine propoziția pe care o consider cea mai adâncă a acestei cărți și pe care vreau de asemenea să vă pun în față. Și atunci, a fost comunism o întreprindere criminală? Aș răspunde la această întrebare împrumutând o faimoasă replică a lui Talleyrand: mai mult decât o crimă, a fost o greșeală. Ceea ce nu înseamnă o diminuare și o amplificare a vinovăției. Crima îi afectează pe cei vizați direct și pe apropiații lor. Greșeala însă, o greșeală de asemenea proporții, a dereglat pe termen lung întregul organism social. Toți plătim pentru comunism, chiar cei care nu-și dau seama sau continuă să creadă în binefacerile lui. Și vor mai avea probabil de plătit și cei care nu s-au născut încă. Al treilea lucru pe care nu l-am înțeles în anii în care am trăit comunismul. N-am înțeles cât de mare a fost forța de discontinuitate a acestei bucăți din istoria noastră. În ce măsură a evacuat definitiv ceea ce trăiserăm și acumulaserăm de-a lungul unei perioade mult mai lungi. Ei bine, România de dinainte lui 48 a dispărut complet. Complet. România interbelică, în orice caz, a dispărut ca prin vrajă. Forța de evacuare istorică a comunismului a fost uriașă. Citiți cartea lui Ani Bentoiu, Timpul ce ni s-a dat, ca să vedeți, ca să aveți intuiția a ce înseamnă dispariția de la o zi la alta a unei societăți care părea instalată definitiv în parametrii ei. Cum spunea Carol I, am lăsat o Românie pentru eternitate. Eternitatea a durat câteva decenii. Ei bine, citat ilustrativ din nou, comunismul a vânat în primul rând elitele. Cum s-a produs discontinuitatea? Mai puțin numeroase, evident, decât masa populației, dar reprezentând structura de rezistență a oricărei societăți. I-a vânat pe cei atașați vechilor valori și pe cei care înțelegeau să găsească, să gândească și să trăiască în mod liber. Represiunea a urmărit și în bună parte a reușit să distrugă România existentă pentru a pune în locul ei o altă Românie. Dincolo de drama atâtor familii, e de consemnat rezultatul istoric. România a devenit alta.
cu totul alta. Vechea elită politică a dispărut cu totul. La fel elita economică. Elita intelectuală a supraviețuit parțial, dar timorată și obligată să se supună comandamentului, comandamentelor regimului. În sfârșit, nu am înțeles, al patrulea lucru și ultimul, nu am înțeles esența fenomenului social-politic pe care l-am trăit. Două lucruri. Nu am înțeles, poate, deși mulți am avut, evident, intuiția acestui lucru, că celebra egalitate pronată de comunist ca ideal al societății s-a realizat. Dar s-a realizat ca egalitate în mizerie și nu în bunăstare. Iar al doilea lucru, că modelul cultural, că modelul industrial cu care Ceaușescu în special se lăuda ca fiind marea realizare a regimului comunist, a fost un enorm flaps istoric. Pentru că era un model industrial de secolul XIX, care așa cum a funcționat într-o contemporaneitate care mergea pe cu totul alte trasee ale industriei, economiei și vieții economice a omenirii, a fost falimentar. Deci am trăit într-un model pe care îl răuda Lenin și care nu mai corespundea în niciun caz sfârșitului de secol 20. Astea sunt cele lucrurile pe care am simțit nevoia să vi le spun despre ce am trăit, ce ne explică Lucian Boia că am trăit până în 89. Și după 89, după 89 și până astăzi, adică care sunt consecințele nefericite ale acestui comunism? Că suntem aici la concurență cu după 89 și acum. Aici n-am să vă fac discursuri. Am să dau tot așa două, trei citate și închei. Oricât ar părea de ciudat, decembrie 1989 nu a fost încă în punctul său de plecare o revoluție anticomunistă. Știam noi asta? Noi am zis că am făcut o revoluție anticomunistă. A avut, desigur, și o asemenea dimensiune, rămasă însă minoritară. Oamenii, în majoritatea lor, s-au revoltat din motive mai curând alimentare decât filozofice. Nu împotriva comunismului ca sistem, ci ca răspuns la insuportabila deteriorare a condițiilor de trai, vinovat nefiind socotit neapărat regimul, ci Ceaușescu. Cât despre noua conducere a țării, aceasta numai anticomunistă nu era, alcătuită cu mici excepții din foști lideri comuniști sau din odraslele unor foști lideri comuniști. De altfel, ce să-i pretinzi cu Iliescu? Și-a mărturisit el însuși crezul politic, acuzându-l pe Ceaușescu că a încălcat nobile idealuri ale comunismului. Într-o prima etapă, cel puțin, proiectul său nu mergea mai departe de perestroica lui Gorbaciov. A doua întrebare la care Boia răspunde, pentru o întrebare pe care ne-am pus-o tot timpul. Ce am trăit noi în decembrie 89? A fost o revoluție, așa cum se zice? A fost mai curând o simplă revoltă populară? Sau poate o lovitură de stat, care a confiscat revolta, răpindu-i șansa de a se transforma cu adevărat într-o revoluție? Au fost, în fapt, toate acestea adunate și amestecate. Și revoltă populară, și lovitură de stat, și revoluție. În sfârșit, unde ne aflăm în clipa de față? Concluzia, pe care cred că ați auzit-o, pentru că a fost sloganul de publicitare al cărții. Eu însumi am auzit-o la N radiouri și pe nu știu câte Facebook-uri. Iarăși o propoziție sculpturală a cărții, ca și aceea cu Talleyrand, cu Crima și Eroarea. Comunismul a pierdut partida. Comuniștii însă au câștigat-o. E ca și cum întreaga poveste a comunismului n-ar fi avut alt rost decât acela de a înlocui o clasă dominantă prin alta. Cel puțin nu trebuie să ne temem că oamenii aceștia, foși comuniști sau urmașii lor,
ne vor întoarce spre regimul care i-a ridicat pe scara socială. Nicio grijă, s-au convertit total și se simt ca acasă în jungla actuală. Mulțumesc! Locul lui e exact locul lui Vasile Leacu în generația a doua. Atipic, strălucitor. Da, ziua, vă mulțumesc că sunteți atât de mulți aici prima schimbare, mica masă întâlnire și discuție. Îi mulțumesc domnului Ghiceanu. A prezentat splendid conținutul cărții mele, mult mai bine decât aș fi putut să o fac eu. Și a zice că acum, ascultându-l pe domnul Ghiceanu, înțeleg și-o mai bine propria carte decât o înțelesesem în momentul când am scris-o sau când am încheiat-o. Cred altfel că un cititor avizat poate să înțeleagă și dincolo, să înțeleagă mai departe decât înțelege însuși autorul cărții. Ce pot să spun? Cred că mă pricep mai bine, nu știu cât de bine mă pricep să scriu o carte, dar mă pricep mai bine să o scriu decât să vorbesc despre cartea respectivă. Și întotdeauna am susținut că nu este rolul autorului să cânte și să descânte în jurul propriei sale cărți. A scris-o și cu asta și-a îndeplinit misiunea. Restul rămâne pe mâna cititorilor sau a criticilor. Așa încât nu voi spune decât câteva vorbe. Este, cred, nu cred, cu siguranță, este ultima mea carte despre comunism. Am început să scriu despre comunism imediat după prăbușirea sistemului, mitologia științifică a comunismului. M-am referit apoi numeroase cărți la diverse aspecte ale acestui sistem. Acum am simțit nevoia să fac această sinteză și cu asta cred că am terminat. Socotelile mele, cel puțin socotelile mele intelectuale cu comunismul, sunt încheiate în felul ăsta. Ceea ce am căutat cu această carte a fost, pe de o parte, să povestesc comunismul. Sigur, nu tot ce s-a întâmplat în comunism este selecția pe care am propus-o eu a faptelor și e propria mea înlănțuire. Și, în același timp, la fiecare pas să explic de ce lucrurile s-au petrecut așa. Fiindcă, într-adevăr, este o istorie stranie, istoria asta a comunismului românesc, o istorie stranie în interiorul unei istorii stranii, ea însăși, mă refer la comunismul mondial. Comunismul a fost o aberație până la urmă, care i-a putut induce în eroare pe mulți prin proiectul generos sau aparent generos. A fost încercarea de a înrădăcina o utopie. Ori niciodată o utopie nu are cum să fie transpusă în viața reală. Nu se ajunge decât la coerciție, la crimă, la abuzuri, așa cum s-a dovedit regimul comunist. Ceea ce este iarăși semnificativ din punctul meu de vedere este că România de astăzi se trage din comunism, nu spun numai din comunism, se trage din întreaga istoria anterioară a țării și a poporului, însă din comunism se trage în mult mai mare măsură pentru simplu motiv că regimul comunist a dărâmat enorm și a construit enorm. A lăsat moștenire o altă Românie decât România pe care pusese stăpânire imediat după al doilea război mondial. Așa că am spus, oarecum ironic, dar e un fond serios al celor spuse, că România se trage mai mult din comunism decât românii se trag mai mult din comunism decât din daci și din romani. Sigur, ne tragem din daci și din romani la distanță de 2000 de ani, dar sunt convins că nu mai semănăm chiar atât de bine cu aceste popoare antice care aveau cu totul altă cultură și mentalitate decât au oamenii astăzi. Însă de comuniști suntem foarte apropiați, suntem dependenți. Și chiar ceea ce astăzi nu seamănă deloc, sunt multe lucruri care se prezintă invers față de situația cunoscută din regimul comunist, tot din comunism se trag și lucrurile astea. Deci România actuală este izvorâtă din cei aproape 50 de ani de regim comunist care a schimbat cu totul traiectoria istorică a țării. Cam asta ar fi câteva cuvinte pe care le spun. Nu are rost să spun mai mult, fiindcă domnul Ghiceanu a prezentat atât de frumos cartea și atât de elogios, n-am cum să-mi aduc elogii dincolo de elogiile aduse de domnul Ghiceanu, așa încât aș strica efectul. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezență și vă aștept la cartea domnului Boia
Evident că fiecare editură știe topul cărților pe care le-a editat și le-a prezentat la târg până în clipa de față. Cartea asta este pe locul întâi. Asta e. În fiecare târg, domnul Boia ne face acest lucru. Ne umilește, adică pe ceilalți care îndrăznesc să apară alături de o carte a dânsului. E și cazul meu, Târgoț. Așadar, nu uitați, ne tragem din daci, romani și comuniști.